Și a zis că, băi, ducem sus, se ducem jos, piața trebuie să fie ceva pe probabilități statistice, n-are cum să nu fie viața așa de grea, de atât de urâtă. Și a fost foarte interesant și mă bucur că am intrat, că am aflat mai multe detalii. Nu trebuie să vă dați demisia de la job, nu trebuie să vă lăsați de facultate, nu trebuie să luați o decizie radicală, pentru că astea sunt decizii de impact. Cifrele sunt sfâșietoare când sunt analizate câți oameni pierd în acest domeniu, dar probabil că vezi și tu diferența în ceea ce înseamnă să faci asta pe bune, la cel mai înalt nivel, adică totul ca la carte, și vine cineva și zice dintr-un Lambo din Dubai: vino să-ți dau eu semnale de trading. Da. Plus că dacă dai un ban, îl iei mai în serios, botul vezi cum se pune automat, take profit-ul, crește de la zi la zi valoarea portofoliului, customer support-ul instant răspunde în 2-3 minute, deci dacă ai vreo problemă de setup, de ceva, te ajută foarte mult. Mentorul, la fel, începem cu modul, cu tot, cu teme, ceva care nu te bagă de azi mâine, uite-te pe un grafic de ăsta așa de 2 săptămâni și zi-mi un să intru și un să ies. Deci e structurat foarte bine. Bună dimineața, Rareș, din nou, și mulțumesc că ai acceptat invitația noastră la acest interviu. Salut, George, bună. Rareș, spune-ne puțin, te rog, despre tine. Ceva diferit de trading, ce faci, cine ești, de unde ești, dacă poți să ne dai câteva detalii, cât vrei tu să ne dai detaliile astea. Poate că mulți se regăsesc în situația ta și ar vrea și să vadă dacă ar putea să facă pasul și spre domeniul ăsta, nu neapărat spre domeniul ăsta, și spre domeniul ăsta. Da, ce să spun? Regular person, știi, am făcut și eu o facultate, am făcut farmacia, am fost farmacist în România, farmacist în Anglia 4 ani, după care am revenit iar în România și m-am băgat pe IT, m-am reprofilat, acum de 6 ani lucrez ca programator, back-end developer, merge bine, e frumos, e mult mai bine decât farmacist în România. Și da, s-a atras de chestia asta, de calcul, de matematică, am o gândire foarte logică și când am văzut chestia asta, că am văzut, dar am fost și eu în trading, nu pot zic că am experiență, am fost în cripto, cum e toată lumea, cum începe, și am făcut ceva bănuți acolo, dar tot așa, cu buy and hold, știi, hope for the best, ceva de genul, strategia clasică. Și a zis că, băi, ducem sus, se ducem jos, piața trebuie să fie ceva pe probabilități statistice, n-are cum să nu fie viața așa de grea, de atât de urâtă. Și a fost foarte interesant și mă bucur că am intrat și am aflat mai multe detalii. Super! Câți ani ai, Rareș? Am 37. Ok, mulți înainte. Wow, super ce ai spus acum, adică de la farmacist la developer în Programat. IT, și după o carieră asta trebuie să ai curaj. De la o diferență așa de mare chiar trebuie să ai curaj. Felicitări pentru pasul făcut. Mersi, Uh, mulțumesc. Spune-mi, Rareș, care e experiența ta în trading? Ai spus că ai început cu cripto, poate ne poți da puțin mai multe detalii, cam, nu știu, când ai început, să zic așa, și, Mhm. în ultimul rând, cum ai aflat de Trading Busters? Sau de Da, mine? am început. Da. Am început în bull run-ul din 2021, în aprilie, atunci când era în top și toată lumea vorbea de el, am băgat și eu bani normal și am donat la piață. Norocul meu că nu aveam prea mult bani, să zic, atunci și am donat mii de dolari acolo și s-a dus capa sâmbetei, dar m-am ținut legătura, am ținut pasul cu el, au venit 2022, 2023, bottom-ul, a cumpărat, nu tot așa, nu de mulți bani, deci n-am mașini de afară parcate multe, și mi-am recuperat banii. Deci în 2025, acum pe decembrie anul trecut, am vândut, martie anul ăsta, când a fost top, le-am vândut, mi-am recuperat banii și un pic de plus și am încercat și trading-ul cu leverage pe Binance, în care mai mult plătești fee-uri, știi, decât să faci altceva. Și da, după aia eram la mare anul ăsta în iunie, în Mamaia am fost la noi, la Oșa, și am văzut pe TikTok videourile voastre de la Trading Busters. Era deschis semnalele atunci, așa am zis, bă, dacă nu trebuie să fac mare lucru, nu trebuie semnalele, din zi îmi dau click, un să vând, un să cumpăr, e foarte fain, hai să încerc, știi? Și am cumpărat și am fost foarte, adică, mulțumit. Au mers perfect, cum au fost în reclamă. Ok, super. Deci, practic, prin semnale, ăla a fost Da. primul tău contact cu noi. Ca să știe urmăritorii noștri, nu vindem semnale în momentul ăsta. A fost, cred că, o lună sau două, ceva în genul ăsta, când am zis, ok, haide să încercăm și pe România, că noi eram mult prezenți în afară. Am zis,
cu ce să începi? Hai să dăm puțin valoare oamenilor, nu la un preț destul de ok, încât să testeze, pentru că sunt mulți care promit marea cu sarea. Exact, da. Și am mai aflat din videourile voastre, la fel că sunt mulți care au început cu nu știu care trader. Eu sunt printre norocoșii care am început cu voi. Adică A, n-am deci luat practic semnale de la altcineva. primul tău contact cu day trading-ul pe CFD-uri, să zicem așa, că ăsta este, sunt CFD-uri, a fost cu noi, nu? Da. Am mai încercat de atunci un semnal pe Telegram, dar mi-a dat seama foarte repede că intră acolo, ne pare rău. Au mers, sunt cel mai bun, îmi pare rău și de asta, știi? Da, au fost cu semnalele și plus că mi-am instalat, am urmărit videourile, trainingul tău gratuit, cursurile care îți explică cum să setezi C-Trader-ul, toate platformele, tot așa. Și da, după aia am avansat, am intrat în mentorat, decizie foarte bună, zic eu, și acum îmi place. Adică chiar mi-a cu mult timp cu asta. Cred că se potrivește puțin acum, pentru că noi încercăm să ne ducem destul de mult în aria asta de AI. După cum ai văzut și AI Strategy Tester-ul, urmează să băgăm un optimization acum. Se cam leagă puțin cu ceea ce faci tu. Probabil uh, ajută cumva și faptul că ești în domeniul ăsta. Vă rog frumos să înțelegeți cei care ne urmăriți, nu trebuie să fii specialist în IT, doar că ce am încercat la Trading Busters este să automatizăm strategiile care funcționează pentru a ne bucura cu adevărat de libertatea pe care tradingul ne-o dă, dar nu e niciun fel de problemă, adică tranzacționăm manual. Eu 10 ani de zile manual am tranzacționat, mi-am automatizat strategiile acum pentru că e posibil, ai văzut și tu, Rare, și acum tu știi Mhm. exact ce înseamnă automatizarea unei strategii și că dacă folosești analiză tehnică sau tu iei decizii în piață, e spre imposibil cumva să automatizezi acea strategie. Pe când cu conceptul ăsta ai văzut că se poate automatiza. Nu sunt developer, dar se poate automatiza cam orice strategie facem noi. Bineînțeles, unele sunt mai simple, altele mai complexe, dar se pot automatiza. Spune-mi puțin, Rareș, te rog, care e diferența între day trading și tranzacționarea cripto? Pentru că în România toată lumea știe de cripto, adică dacă merg acum pe stradă și întreb 10 oameni de cripto, cel mai probabil 10 oameni știu de cripto, știi? Dacă mergi și întreb de day trading, din 10 oameni poate nu știe niciunul dintre ei. Trebuie eșantionul poate la 100 de oameni să știe doi. Care ar fi diferența asta, nu știu, și la emoții, poate și la profituri sau cum vezi tu dacă le pui un pic în balanță? Cu bune și cu rele. Nu trebuie neapărat să fie una mai bună ca alta, ci doar... Da, bună întrebare. La cripto, de exemplu, l-am tratat ca un exact gambling. Deci era un TikTok cu cuiva sau l-a pus cineva. Nu zic nu, am cumpărat și Bitcoin, Ethereum, BNB, care au crescut și mi-au recuperat banii. Dar ca oricine, acolo e foarte mare piața, sunt milioane de criptomonede, cumpără ăsta, ăla crește, tot influencer, toate chestiile astea. Mi se pare că e încă haos în piața respectivă. Pe când aici la day trading îmi place că ai niște indici bine stabilit cu istoric, cu, nu știu, mega lichiditate în ei, în care nu ai probleme că fuge cu banii cineva și e mai safe, e mai, nu știu, da, mai safe, într-un cuvânt. Și aceeași volatilitate, în sus și în jos fac amândouă, în rest la fel. Nu fac... Da, uite, bune ce ai spus aici cu scap de frica aia că, bă, dacă fuge ăsta cu banii mei, că aici nu există așa ceva, nu există să Da, dispară euro USD de pe piață sau da. indicii americani, Dow Jones, S&P sau... Da, scap, într-adevăr așa este, scap de frica aia, e scam sau nu e scam, știi? Mhm. Nu există să fie un indice scam ce tranzacționăm sau parități Forex. Ai scăpat într-adevăr de frica asta de a-ți da cineva o țeapă. Da, și cu day trading ce mai îmi place este că la final de zi știi ce ai făcut. Am câștigat atât, am câștigat, am pierdut atât. La cripto o cumperi azi, trece o lună, o crescut, n-am vândut, o scăzut, de ce n-am vândut și te ia alt carusel de emoții acolo. Aici ai planul, strategia bine stabilită, știi când intri, știi când ieși, în caz că nu se termină nici în take profit și stop loss, se închid tranzacția, accepti tot, dormi liniștit noaptea și vine a doua zi. Da, uite, asta e cu dormi liniștit noaptea. Uite, mie îmi place foarte mult. Eu am făcut și swing trading înainte. Pe cripto nu m-am băgat în domeniul respectiv.
pentru că nu vreau să fiu expert la toate, știi? Când Da, ești expert la înțeleg. toate, nu prea se termină bine. Bineînțeles, am luat și eu buy and hold, dar nimic altceva, știi? Uh, și asta e chestia aia, înainte când făceam swing trading, tot pe Forex și indici, e chestia aia, panica aia, te uiți la telefon, peste noapte te mai trezești, te mai uiți, te mai asta, e gap, e lichiditate uriașă. Dar da, asta e chestia. Când faci day trading, ai o oră, Mhm. ți-ai închis tranzacțiile și stai și tu liniștit, te trezești liniștit, știi că nimic Da. nu se poate întâmpla. Dar cum vezi asta pe termen lung, Părare? Și nu știu, ai un plan, în momentul de față, tu ai și un cont Instant Funding care l-ai primit în momentul când ai intrat în programul nostru de mentorat. Am văzut că ai primit și A, payout-uri și payout, da? de la Funding Dynasty. Felicitări pentru lucrul ăsta. Care e planul tău din punct de vedere al nu știu, creșterii capitalului sau plănuiești poate să adaugi mai multe strategii încât să folosești la maxim capitalul ăla? Cam astea sunt. Fie adaugi mai multe strategii pe același capital, dar cumva să nu se interfereze strategiile ca să nu folosească același capital, cum am făcut noi cu Golden Bot și Busters Bot, care se închid tranzacțiile pentru a maximiza Mhm. capitalul, sau alegi, nu, vrei să mergi pe cea mai simplă variantă, care mie îmi Da. place cel mai mult, să zic, la început de drum, în ideea de a adăuga capital, o strategie, mergi la sigur, crești pe parcurs. Nu, eu mi-aș dori să am mai multe strategii. De exemplu, cum scrie și în mentorat, nu mai știu în care modul din ele, spune că hai să calculăm, de exemplu, cum ar fi să trecem un funded account, un challenge de 200.000. Pac, îți trebuie 300 de tranzacții cu win percentage de 65%, pac. Găsești o strategie să pui 200 tranzacții în 2 luni și ai trecut funded. Adică așa aș vrea, aș vrea să-mi găsesc mai multe strategii reliable care să le pun zilnic cu automatizări sau manual, că nu e mare chestie, 3-5 minute faci un Da, Fibonacci, exact. iei Adică sus și jos și și gata. manual, să știți, oamenii, dacă ăsta e conceptul, asta am și promovat la început, 5 minute pe zi, știi? Și chiar e 5 minute pe zi, poate chiar exagerez câteodată 5 minute, că ți ia doar un minut încât să calculezi ordinele. Asta cu automatizarea din start e doar o chestie în care nu mai trebuie să mai faci absolut, dar absolut nimic, dar nu e o problemă să tranzacționezi manual, e destul Da. de simplu. Bun, și vrei pur și simplu să adaugi mai multe strategii pentru a maximiza capitalul de care dispui. Ți-ai făcut așa un plan, nu știu, poate pe 3 luni de zile, 6 luni de zile în ceea ce privește capitalul, cam unde ai vrea să ajungi. Vorbim aici de capital de la firmele de prop trading, pentru că, Mhm. sincer, e cea mai ușoară și cea mai recomandată metodă în momentul de față, să nu-ți riști banii tăi, că n-are niciun sens. Bineînțeles, construirea portofoliului separat, E altă dar cu strategie, da. payout-urile care le primești de acolo, aia e cea mai sigură soluție, să zic așa. Da, eu acum am și tranzacționez și pe personal și cum sunt developer și, developer câștigă ok în România. Am să adaug la portofoliul personal, cresc oricum de la lună la lună, asta e una din strategii. Și da, am niște challenge-uri care aș vrea să le trec. Da, în principiu asta este. Știu că trebuie să mai și scoți, să mai bucuri de ei, dar eu știu că sunt... Trebuie, ca să nu te lași cumva prins și am zis că eu vă recomand cât de mult se poate chestia asta, că e o chestie care la mine, în cariera mea de trader ăsta a fost un aha moment, știi? Am zis, băi, uite, se pot face bani, știi? Se Da, poate face ceva cu banii ăștia. Ai văzut, că acolo sunt efectiv doar niște numere, tu știi de ele, dar nimeni din jurul tău nu știe că există, știi? da, și Nu soția era, e dar soția la fel palpabil. întreba, dar real, e real? Da, sunt real, dacă vreau mâine scot în contul meu, sunt real, da? Sunt acolo. Da, oamenii tind să nu creadă până nu văd, știi? Da, la final de zi am făcut $200. Unde? Sunt acolo în cont. Na, pot să-i scot, dar nu-i scot, că, na, știi tu. Sau chiar să iau un scaun nou, că are cam 7-8 ani de acum și măcar după aia când stau în el îmi amintesc de unde au venit banii pentru el. Să știi că funcționează chestia asta foarte mult. Chiar funcționează. Rareș, poți, te rog, acum ai spus că n-ai mai fost în programe de cursuri sau mentorat până acum. Nu știu, poți să ne spui cam ce părere ai sau care ar fi feedback-ul tău despre programul nostru de mentorat, în ideea cum intri, primii pași, ce primești, contul Instant Funded, dacă ajută sau nu contul Instant Funding plus accesul la tranzacțiile mele la început de drum ca să nu simți presiunea asta. Dacă vrei, te rog să ne dai câteva detalii în direcția asta.
Da, am spus, am fost norocos, am ajuns aici prima oară și eu zic că, na, nu știu, acum depinde de persoană la persoană cât de scump e, afli când vorbești cu consultantul, cât dacă îți permit, nu-ți permit, dar pentru mine s-a mulat foarte bine. Plus că dacă dai un ban, îl iei mai în serios, adică nu poți să-ți dau acum, intri pe internet, vezi un YouTube, aia lui, chiar dacă e un sfat foarte bun, gratuit, aia, nu știi ce zice ăla. Dai un ban, îl iei în serios, te dedici, te implici și primim așa, da, primești un cont instant funded care, na, normal că e fain, îți pornești și botul, vezi cum se pune automat, take profit-ul, crește de la zi valoarea portofoliului și customer support-ul instant răspund în 2-3 minute, deci dacă ai vreo problemă de setup, de ceva, te ajută foarte mult. Mentorul, la fel, începem cu modul, cu tot, cu teme. Îmi place structura, ceva care nu te bagă de azi mâine, uite-te pe un grafic de ăsta așa de 2 săptămâni și zi-mi un să intru și un să ies. Deci e structurat foarte bine. Da. Super, mulțumim pentru feedback. Uh, În legătură cu complexitatea botului, acum tu ai experiență în domeniu, dar din punctul tău de vedere, dacă o persoană vine cu zero experiență în domeniul automatizărilor, ar putea să folosească robotul de trading pe care noi îl dăm? Da, e foarte ușor. Deci pui acolo de liceu, pui cheia și dai apply. Mai greu e să-ți instalezi platforma, dacă chiar ești nou. Să-ți faci contul, să depozitezi la capitalul și așa, dar botul e foarte simplu, da. E Da. asta, Mulți plug oameni and play. Plug and play, știi? Nu faci nimic mare lucru. Exact. Mulți oameni tind să se sperie, știi, când le zic de automatizări, se gândesc poate, dar trebuie să știu eu să codez. Nu. De asta am vrut să spui și părerea ta din punct de vedere al developerului. E efectiv un Dacă, plug and play, ca și cum ai descărca o aplicație, ai instalat-o, ai pus cheița, ai dat play, setezi, bineînțeles, risk management-ul și tot ce according folosești pe contul tău personal, pe contul de challenge, mhm. regulile respective, de astea sunt Da, detalii. mai am. Dar cum sunt eu developer, mai greu e când vezi botul, te gândești cum l-a făcut, oare ce-a făcut acolo, ce codit, adică în spate e multă matematică și logică, dacă creierul meu acolo s-a dus, oare ce, să fac și eu unul, știi? Acolo e multă treabă, dar să-l folosești e foarte ușor. Da, nu trebuie să știi cod. Eu nu știu să codez și la asta e. uh, Știi, când nu știi să faci ceva, găsești o persoană care știe să facă și Da, ai rezolvat problema. e ca la casă, da, vrei să spui pavele, nu, pune tu pavele, chiar cineva să spună ca să fie puse bine, dai un ban și stai acolo, liniștit, nu cât pe acasă și rupi piciorul, că le-ai pus tu. Rareș, te mai întreb ceva. Cum vezi tu industria asta în România, să zic, din punctul tău de vedere, în ce înseamnă investiții și trading? Eu zic că stăm prost la educație financiară în România, din păcate, dar adică mulți oameni sunt deschiși. Eu țin minte când aveam vreo 15-20 de ani, aveam prieteni de 30, nu știa niciunul, nu avea niciunul în investiții la țiriac, măcar la țiriac, nu zic să cumperi stocuri și Nvidia și așa. Și acum este, adică suntem o generație mai deschisă spre asta, adică multă lume se gândește la viitor, nu așteaptă să-și ia pensia cum erau părinții noștri și așa vor să facă ceva cât sunt în putere. Generația asta. Eu zic că este, adică na, suntem cu potențial mare, dar, na, cum ai spus și tu prin videourile astea, așa este. Ei bagă 100, fă 5.000. Nu știu, e prost publicitate proastă are pe mai Este, nu? multe Adică țări. crezi că asta dăunează foarte mult, pentru că asta e și părerea mea, că Da, am vorbit cu niște colegi și la fel mi-au spus, faci day trading, vezi că pierzi, vezi că toată lumea pierde, vezi că pierzi. Bă, încerc să fac day trading, n-am spus că o să fiu acum cel mai bun day trader, încerc să fac day trading, am un plan, am o strategie. Dacă tu în 2 secunde mi-ai spus, vezi că pierzi, mulțumesc de încurajare. este, într-adevăr, cifrele sunt sfâșietoare când sunt analizate câți oameni pierd în acest domeniu, dar probabil că vezi și tu diferența în ceea ce înseamnă să faci Da, asta pe bune, la cel mai înalt nivel, adică totul ca la carte și vine cineva și zice dintr-un Lambo din Dubai, vino să-ți dau eu semnale de trading, da. știi? Nu, De asta. eu personal și am început, cum am spus, cu ele, așa cum am și încerc, lucrez la o strategie de-a mea, sunt pe plus. Asta pot să spun. Nu mă apuc eu să mă laud sau să zic, dar când vorbesc cu cineva, asta e cam bad rap, știi, are trading-ul ăsta. Este. Mai ales, uite, la tine tu ai reușit și faci bani și toate cele, dar
Oameni care sunt la început de drum, știi, când mai ai și poate o săptămână mai proastă, abia ai început și tu, ți-ai mai luat poate și un scam de la vreunul că hai să-ți dau eu și Da. n-a mers și mai vine cineva și zice nu merge, mă, că pierzi, tinde Pune capac. să te tragă și mai mult în Da. jos. Dar, cum ai spus Or, și tu, generația asta începe să se schimbe. Adică se simte efectiv că tinerii din ziua de astăzi caută și acea sursă alternativă, pentru că, după cum vezi și tu, Rareș, nu trebuie să îți dai demisia de la job. Asta le spun oamenilor. Oameni, mhm. nu trebuie să vă dați demisia de la job, nu trebuie să vă lăsați de facultate, nu trebuie să luați o decizie radicală, pentru că astea sunt decizii de impact în viața. Să mă las de școală să mă apuc de trading, știi? Sau să-mi dau demisia de la job să mă apuc de trading. Da. Cum vezi tu lucrând la un job sau un business sau să mergi la facultate și să faci trading cu conceptul ăsta de trading bazat pe statistici și probabilități, unde timpul petrecut în fața graficelor devine destul de scurt în momentul când deja ai strategia formată. Cum crezi? Cum te-a impactat în vreun fel? Ai simțit vreo presiune cumva la... Nu, să mă las foarte bine. Eu oricum, lucram de la calculator, remote, deci nu trebuie să mă duc la office și să deschid graficele acolo la 10 minute să pun tranzacțiile. Dacă am uitat întrebarea. Uh, Dacă simți că cineva ar trebui să-și dea demisia de la job să se a, apuce de trading. nu impactă. Pe chestia asta, nu. Dacă vrei să stai să analizezi graficul și să presupui unde se aduce, da. Dar aici, nu. Pentru că tu știi de dimineață sau de mult înainte, de o zi înainte, ce vei face astăzi. Deci nu-i surpriză, wow, trebuia să cumpăr. Adică tu știi că cumperi acolo și vinzi acolo sau se duce contra ta și așa. Și ce am mai vrea să mai zic e că, trebuie să investești capitalul pe care ești dispus să-l pierzi. Asta e clar, adică nu trebuie să vii cu, îți vinzi casa și bagi aici că faci milionul. Nu, deci asta tot așa. Trebuie spusă părerea mea. Cu capital ca și în cripto. Banii sau că mai sunt influencer de ăștia sau la vârsta aia faci tu un ban, duci și spargi de seară în club instant. Dar dacă ar fi din banii aia să iei 10%, să crești un portofoliu și să faci ceva pentru tine, pentru viitor, ar fi mult mai bine. Eu regret că atunci regret. Vorba vine. La 20 de ani mai făceai un ban, mai lucram. Și toți se storgeau. O, distracție. Dacă dădeam 5% din ei de atâția ani, 15-17 ani, era mai bine acum, știi? Trebuie un pic de educație financiară făcută în România, cred. Da, pentru că educația financiară nu înseamnă neapărat să știi să faci day trading, ci pur și simplu să îți administrezi mult mai bine banii. Și cheltuielile, și administrarea cheltuielilor este efectiv educație financiară, știi? Să pui acolo o părticică cât de mică se Da. poate și pentru altceva, știi? Ceva mai riscant, ceva mai puțin riscant. Să încerci. Pentru că dacă începi să acumulezi informații, să cunoști Mm. oameni, să vezi că se poate într-un fel sau altul și altfel. Da, poți să A, înveți ceva nou. Adică mie îmi place, eu sunt fascinat, abia aștept să vină ora, să mă uit. Ne. Depinde și de persoană la persoană, dar zic că se poate, oricine poate face. Da, asta a fost ideea conceptului ăsta, pentru că eu am muncit și știind, munceam în fabrică și toată ziua eram pe telefon, toată ziua asta, toată ziua. E foarte greu, într-adevăr, când faci trading cu analiză tehnică, adică tu iei decizii, te uiți, mai tragi un suport, o rezistență, linii pe acolo și tu trebuie să iei decizii, într-adevăr, ăla este foarte stresant, trebuie să stai, să te uiți, pentru că dacă n-ai intrat când spune piața să intri acolo, ai ratat tranzacția și de acolo începe panica și începi să tranzacționezi deși n-ar trebui. Dar cu sistemul ăsta al nostru, știi exact ora. Dacă eu vreau să tranzacționez la ora 9 dimineața, când încep la 9 jumate jobul, la 9 tranzacționez și that's it. Știi? Sau ești la job și ai pauză la 12. La Da. 12 tranzacționezi, nu trebuie să te dai peste cap cumva, pentru că dacă te dai peste cap, risci să nu faci nimic nici aici, risci să pierzi și ce ai construit în cariera ta pe care o ai, la jobul pe care ai, să fii frustrat, știi, nu merită banii dacă toată ziua ești morocănos, dacă toată ziua ești supărat, pentru ce? Că în primul rând tradingul, nu, probabil cum îl vezi și tu, Rare, și e o sursă suplimentară de venit. Prima dată ea așa trebuie văzută. Ea nu trebuie Da. văzută absolut deloc ca, bă, vreau să fac bani din trading, știi, mâine. Pentru că dacă pleci cu Mm. mentalitatea asta, ajungi să faci ce a spus Rare să nu faceți și anume ajungi să spui banii acolo, bani care nu ți permit să-i pierzi efectiv din goana aia spre a
uh, spre a face profituri. De asta am încercat să și stopez cumva în programul de mentorat, în special la început chestia asta, prin oferirea acestui cont instant funded, ca oamenii să nu trebuiască să pună bani de la ei, pentru că atunci, la început de drum, tinzi să faci Da. cele mai multe greșeli, știi? Și dacă încep direct cu stângul și o dita mai gaură, mental o să fii distrus și s-ar putea să nu mai continui nici că la noi, nici în altă parte și mai rămâi și cu dita mai gaura. Așa Dar că, plus că e loc pe piața asta, adică sunt atâtea instituții care e la lichiditate, deci nu e ca și cum cât mai mult cu atât mai bine. Oricum, și e lichiditate pentru toată lumea în piața asta. Poți să ciupești tu de acolo. Și plus că dacă vezi, cum ai spus și tu foarte fain asta, că chiar au fost, când am uitat un semnal, au mers, azi, mâine, păi, mine, au mers 2 săptămâni la rând, win, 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 30 cu 30 de dolari, 21 de zile, 300 de dolari. Hai să pun mai mult, hai să pun mai mult. Deci trebuie să ai și o disciplină pentru că te face cu îți capul. vine, îți vine. Știți că ai văzut că vă mai dau un video în grup. Nu faceți Da. greșeala să măriți riscul pentru că e foarte tentant, știi? Mhm. E periculos și când pierzi, că atunci urmează chestia cu hai să recuperezi, dar e la fel de periculos și când câștigi zi Da. după zi, pentru că îți vine să, ba și mai mult, că vezi că mergi și te gândești, Da. bă, dar zici George să nu bag, dar uite că și azi am făcut, dar și azi am făcut, dar și azi am făcut, știi? Și te îndeamnă acolo lăcomia uh, Faci mai mult, da. să bagi mai mult și atunci vine strike-ul negativ. Și zici, a, numai mie mi se întâmplă asta, numai... Da, nu merge sistemul, nu-mi place, bla, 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 și iată, lași, dar n-ai respectat regulile. E greu și te faci cu capul în câteva cuvinte, trebuie să fii puternic și disciplinat și ai un risk management bun. Adică, nu, e Da, stat. să fii cumpătat, să înțelegi că chiar dacă facem day trading, trebuie să privim asta pe termen lung. Termen lung, da, termen lung. Chiar dacă vedem rezultatele în fiecare zi, dacă nu ai un plan pe termen lung bine stabilit, Dar și așa, când, e greu. pe termen lung și dacă ai o gândire normală și pui 20 de dolari pe zi timp de un an, bă, e sumă de bani, e aproape jumătate de salariul tău pe an, adică să Exact, știi? gândim Adică în viitor. mulți oameni, uite, vin la noi și chiar făcusem un masterclass odată și am întrebat oamenii din acel masterclass cât ați vrea să câștigați din day trading, știi? Și, Mhm. wow, vedeam sume acolo, au scris toți oamenii în chat, 2000, 5000, 20.000, 10.000 și eram, wow! Și după aia întrebarea a fost cât câștigați voi în momentul de față, știi? Da. Și la răspunsul ăsta era sume. 3.000 de lei, 5.000 de lei, 1.000 de euro, știi? Și ceva, mă, nu face sens, știi? Adică tu te aștepți ca cu 8 ore de muncă pe zi faci 1.000 de euro și te aștepți ca cu 5 minute de muncă pe zi să faci 5.000 de euro, știi? Ceva nu se Da, leagă. nerealist. Și cum ai spus și tu aici, 20 cu 20 faci jumătate de salariu la final de an, știi? Asta trebuie să Da. fie primul scop. Băi, cum ar fi să fac 20% din salariu, știi? Mhm. Extra. La Da. modul ăla. După aia, cum ar fi poate 50%? Cum ar fi să fac 100%, știi? Cum ar fi să Faci fac de mult. 2 ori mai mult într-un final, peste un an, doi, decât fac la jobul pe care l-am, știi? Asta este creșterea sănătoasă și gândirea pe termen lung de care încerc să spun tuturor, cu așteptări realiste, știi? Da, da, da. Adică e ceva realist în chestia asta, îmi place și mie. Și așa o și văd, nu mă aștept. E fain, foarte încântat și mulțumit. Super. Rareș, poate două, trei cuvinte să le spui celor care nu neapărat ar vrea să intre în programul nostru de mentorat, dar oamenilor care ar vrea să se apuce de trading, să zic, nu știu, poate dacă ai putea să le spui două, trei cuvinte care ar fi astea. Da, sincer, cum am spus și atunci, găsești pe internet toate informațiile, dar dacă nu ești priceput să le filtrezi, să le înțelegi, poți să pierzi foarte mult timp. Eu ce pot să spun este că trading Buster is legit, adică nu, totul legal, corect, frumos, de încredere, ai și customer support și tot ce trebuie, toate resursele necesare și că oferă o posibilitate reală cu anumite restricții, reală în sensul că nu cumperi Lamborghini și așa, dar poți să intri în day trading și de ce nu, după aia eu așa vreau, în ce am început, am luat o direcție, să o țin pe această direcție și să ajung mai bine în final. Da, eu recomand cu încredere, să zic așa. Super. Mulțumim, mulțumim, Rareș, și îți mulțumesc pentru acest interviu. Mi-a făcut plăcere să discutăm. Mulțumesc pentru feedback-ul oferit. Mersi și eu. Pa, pa.
Traderi, sper că v-a plăcut videoul și că ați văzut cât de profitabil este să tranzacționați cu statistici și probabilități. Mi-a luat ani de zile să dezvolt acest concept unic de trading și acum mii de traderi îl folosesc în peste 40 de țări. Îi ajută să devină și să rămână profitabil scăpând de stres și de toate emoțiile toxice care vin cu analiza tehnică. Dacă vrei să înveți cum să faci trading cu statistici și probabilități, te aștept în comunitatea mea gratuită de Telegram dedicată traderilor din România. Acolo vei primi acces exclusiv la webinarii de trading, sfaturi dovedite și sesiuni de Q&A prin care ținem legătura în fiecare zi. Pe lângă asta, am creat și un program de mentorat în care lucrăm 1 la 1 cu traderii din lumea întreagă. Îi învățăm cum să câștige între 2000 și 20.000 de dolari în fiecare lună, tranzacționând doar 5 minute pe zi cu strategia lor și capitalul nostru. Am inclus în programul ăsta tot ce am învățat în trading în ultimii 11 ani. Și deja am ajutat peste 400 de oameni să aibă rezultate cu ajutorul lui. Dacă vrei să afli mai multe despre el, ai link în descriere. Nu uita să dai like, share și subscribe și ne vedem în următorul video.